Bun venit la un nou episod, eu sunt Clipperul Vulcan și azi o să povestim dacă Vali ar fi creat Among Us. Dacă el ar fi creat Among Us, cred că s-ar numi Valius. Și dacă el ar fi creat Among Us, cred că ar crea skin-uri mult mai faine decât skin-urile care îs. Și eu cred că dacă Vali ar fi creat, ar fi pus skin-uri forță și cred că ar face un skin care să arate fix ca el. Da. Și asta e episodul dacă Vali ar face Among Us. Și dacă Vali ar face Among Us, dacă el ar face, el cred că ar face, nu știu, cred că el ar avea o idee asemănătoare cu Among Us, numai că s-ar numi Valius. Când intri în joc și când îți arăt acolo când intri pe o rundă, Vali, când acolo să apară fața lui Vali și să faci și mie mi s-a părut super tare dacă Vali ar face Among Us. Și v-am lăsat și la acest episod. Nu uitați să dați like și subscribe. Abonați-vă la Vali. Și aceasta este un fel de promovare, dar el ne-a rugat dacă Vali ar fi creat Among Us. Asta s-ar întâmpla dacă Vali ar fi creat Among Us.